reformare a Partidului Liberal, ținând cont de evoluția evenimentelor de ultimă oră pe scena politică din Republica Moldova, cauzate de criza politică, conștientizând pericolul întreruperii vectorului european de dezvoltare a Republicii Moldova, luând în considerare opțiunile alegătorilor și ale membrilor Partidului Liberal, ce țin de realizarea interesului național prin integrarea în Uniunea Europeană, urmărind promovarea și menținerea unui climat constructiv într-o guvernare de coaliție democrată și europeană, fiind îngrijorați de pericolul revenirii comuniștilor la guvernare și de schimbarea vectorului politicii externe a Republicii Moldova, pledând pentru democratizarea internă a tuturor structurilor Partidului Liberal și conștientizând responsabilitatea care revine Partidului Liberal în fața cetățenilor și a electoratului său, membrii Consiliului de Reformare a Partidului Liberal declară: 1. Considerăm prioritar, în impasul creat, menținerea neabătută a cursului european în concordanță cu programul asumat prin revenirea la masa de negocieri a foștilor parteneri de coaliție, în condițiile păstrării unității partidului. 2. Pledăm pentru menținerea Partidului Liberal în actul guvernării, fapt care nu înseamnă o complicitate cu fenomenele corupționale, justiție selectivă, trafic de influență, subjugarea politică a instituțiilor statului și alte derapaje pe marginea cărora trebuie să-și spună cuvântul ferm justiția. 3. Exprimăm regretul în legătură cu atacurile declanșate împotriva mass media și chemăm totodată liderii partidelor politice și factorii responsabili ai instituțiilor de stat să înceteze presiunile asupra presei, iar ziariștii și proprietarii trusturilor mediatice să se conducă exclusiv de normele și principiile deontologice, menținând un climat credibil și sănătos al unei prese cu adevărat libere și pluraliste. 4. Optăm pentru înnoirea și democratizarea activității interne a Partidului Liberal, realizate pe criterii de comunicare eficientă și colegială, în baza pluralismului de opinii, într-un cadru de etică și corectitudine reciprocă. Atragerea și promovarea resurselor umane valoroase, în bază de meritocrație și competiție sănătoasă. Renunțarea la autoritarism și promovarea unei democrații reale a procesului decizional. 5. Considerăm oportună convocarea Congresului Extraordinar al Partidului Liberal pentru demararea democratizării vieții interne a partidului și promovarea în fruntea Partidului Liberal a lui Dorin Chirtoacă și altor noi lideri, astfel răspunzând așteptărilor alegătorilor și membrilor Partidului Liberal. Apreciem meritele și experiența politică a domnului Mihai Gimpu, unul din liderii marcanți ai mișcării de eliberare națională. Totodată, luând în considerare evoluția evenimentelor politice din Republica Moldova și așteptările față de Partidul Liberal ca partid reformator, pro-european și atașat profund valorilor naționale, considerăm că este momentul potrivit ca rolul principal în conducerea Partidului Liberal să revină lui Dorin Chirtoacă, exponentul schimbării și înnoirii clasei politice din Republica Moldova. 6. Ne exprimăm solidaritatea și încrederea în echipa parlamentară și guvernamentală a Partidului Liberal și contăm pe solidaritatea și coeziunea tuturor membrilor Partidului Liberal pentru consolidarea și democratizarea cât mai eficientă și cât mai grabnică a tuturor structurilor sale teritoriale și din diasporă.